Salutare prieteni, bine ați venit pe canalul meu și astăzi ne vom juca Roblox să-ți rupi oasele. Deci da? Hai să începem. Deci eu am ajuns la level 6. Aproape sunt cea mai sus. Am zis aproape sunt cea mai sus, pentru că mai am și... Sunt și mai sus. Oh. Păi, doar două oase? Ce? Nici nu am rupt niciun os. Adică, ce? Nu știu ce a fost asta, dar... Eu vreau să fiu mai șmecheros, ca din partea... Ia uitați! Vedeți ce am văzut? 59 atât? Hai bă, că nu se poate. Doar 59. Atât. Ok, m-am lovit la cap, deci la mână, la tălăpiță și da. Ok, hai să trecem la următorul. Mai am puțin și fac level 6, deci mai am puțin și fac level 6. Ce ai făcut? Deci m-am rupt aici mai nou. Ok, s-a înțeles. Deci la următorul. Bă, nu am sărit prea tare, deci de data asta cred că o să sar că îi văd pe ăștia. De aici. A, da, uite de aici. Mm. 29. Se putea mai bine. Se putea mai bine, dar m-am luat după băiatul ăla și... Dar ok, acum facem fiecare cum vrea să cadă, dar eu vreau aici pentru că este mai multă piatră și... Vai, 88 de fapt, 88 de oase rupte. What the fuck, voi vedeți? Aproape tot roșu, deci aproape tot corp roșu, deci what the fuck, ok. Hai să vedem. Ok. O să mă cade data asta de aici. Vă că. Ok, o să iau mai de aici. Bune, 77, dar tot e mult, adică nu? Vreau să m-am lovit la rău, cam rău. Să iau poziția asta pentru că e super bună și ok, 88, dar este bun. Ia uitați, un picior aici și aici. Hai, când m-am lovit. Da.
Dacă pot să activez pe ăsta 4 pe 3. 4 e mai înalt, spun eu. Vedeți, m-am dus la un loc mai înalt. Dar nu știu de ce eram pe 3. Nu e rău, tot nu e rău. Tot m-am lovit foarte tare la un meci. Eu ca de obicei o să cad de aici, de unde e iată. Că da. Gata, m-am dus. Vede ea. Wow, fuck. Nici nu știu unde am ajuns, frate. Mi-am rupt. Da, m-am rupt destul de mult. Gata, m-am dus 99. 100. Deci am făcut 100 cu voi, prieteni. 100. Și am trecut level 7. Deci, ia uitați. Nu. M-am dus un pic, cred. Unde? În piatră. Ok, mai jucăm încă 2 runde și pe aceea terminăm video. Și mai facem și partea a doua dacă vreți. Dar văd că dacă am făcut asta așa, mi-am rupt parcă mai multe oase, frate, na. Nu e rău. Nu e rău. Și mai facem o rândă și deja o să se termine și nu o să mai pot posta video. Apă că e 52, adică e mult. Da, 59. Uite, am căzut un șpagat. Ok, bine, prieteni, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like și dacă sunteți curioși cum mă cheamă pe Roblox și dacă vreți să vă jucați cu mine pe Roblox, mă cheamă Denisa Dog 1, 2, 3, 4 cu D mare și pe aceea mici. A înțeles? Dacă vreți să vă jucați, deci, da, sper că v-a plăcut, pa! Facem și partea a doua la 100 de like-uri, bine, pa!